Slătinenii care nu au plecat în vacanță au ales să înfrunte canicula la plaja Olcei, mai mulți preferând să se bălăcească în cele două piscine. Indiferent de vârstă, cu toții s-au simțit bine, fără să fie nevoit să cheltuiască sume importante de bani. Foarte bine, îmi place! Ai mai fost? Da, am mai fost! Și ce îți place cel mai mult? Să stai în apă sau să stai la plajă? Să stau în apă! Da, când Anania, e caniculă, cald, da. Magda, Delia, Cristiana, Iustin, da. Antonio, Iasmina, Ioana, Delia, este super! Super frumos! E ceva frumos și în orașul Slatina. Să înțeleg că nu sunteți de aici. Ba da, sunt din Slatina, trăiesc de 33 de ani. Cum e? Serviciu super, super, eu am mai venit. E mai bine decât la mare? Da, da, nu cunosc, n-a fost la mare și nu cred că mi-ar place. Mare. E mai ieftin. Normal. Cei mai fericiți au fost însă câștigătorii primelor concursuri organizate de administratorii clubului. Unii vor profita singuri de premiile obținute, alții le vor face cadou. A fost foarte frumos, foarte, m-am distrat de minune, am avut avantajul că am făcut dansuri într-adevăr și mă bucur că am câștigat. S-au năpus intrare gratuită la plaja Olcei. Ce se pare ideea acestor concursuri? Foarte bună, locul 2, chiar aș vrea eu una să faceți tot timpul, locul 3, e partea mea, tot timpul, la e plaja super tare ideea. Așteptai să câștigi? Nu, nu m-am așteptat. Ce se pare ideea de a organiza concursuri la plajă aici? Foarte interesant și amuzant, mai ales cu soare și tot. E super. Am dat startul concursurilor estivale cu o serie de activități recreative. Așa cum ați putut observa, primul concurs a fost alergarea în piscină cu copilul în spate. Am avut un concurs de aruncare la coșul de basket, fiind un club nautic și de agrement promovând și sportul și mișcarea. Și am încheiat concursurile de astăzi cu limbo dance. Ca premii am oferit activități care se vor desfășura în cadrul Clubului Nautic și de Aglement Plaja Olt. Intrare gratuită la piscină pentru părinți și copii, cei care au participat la primul concurs. Am avut ca premii hidrobicicletă, bicicletă în Clubul Nautic la bază, ședință de saună, ședință de masaj. Prețul de intrare de doar 10 lei pentru adulți și 5 lei pentru cei mici, dar și punerea la dispoziție a mijloacelor de transport în comun, a făcut ca plaja să fie luată cu asalt de sute de persoane dornice de bălăceală și distracție. În jur de 500 de persoane azi, dar ne așteptăm să vină și mai mult, că nu s-a încheiat ziua. Șezlonguri mai sunt? Nu, de la ora 11 nu s-au terminat toate șezlongurile. Vin, întreabă și chiar vin și din altă parte, vin și din județe limitrofe. Deci nu se mai duc la Vâlcea, nu se mai duc în alte părți, vin la Slatina, sunt mai aproape. Clubul Nautic și de Agrement, Plaja Olt, și-a deschis porțile la începutul lunii iunie. Investiția în valoare de 35 de milioane de lei este situată pe partea stângă la ieșirea din Slatina spre Craiova și a fost realizată cu ajutorul fondurilor europene.